Schimbăm. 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 Ești Salut, prieteni! Voi sunteți pe canalul Sofia Show! Și astăzi noi venim cu challenge-ul Mystery Slime Box Challenge. O să facem un slime într-o metodă specială, da? Avem aici ascunse ingredientele pentru slime și una dintre noi, cineva prima, o să se uite la ea în cutie ce are. Eu, de exemplu, tu te uiți, eu nu mă uit. După față, tu ai închis cutie și te uiți la mine. Și eu, după față, trebuie să zic: schimbăm cutiile sau lăsăm așa cum este. Da? Și în așa mod o să alegem ingredientele pentru slime. Slime-ul o să-l amestecăm la urmă, până când acumulăm în 10 runde toate ingredientele și la urmă amestecăm, da, 10 runde. Înainte ca să începem, vă abonați la canalul meu de slime, doar cu slime-uri, care se numește Slime Time. Linkul îl găsiți în descriere. Și acum noi începem cu prima rundă. Deja avem câte un ingredient aici ascuns de către tata. Spune. UEFA, da, cine primul? Și prima dată UEFA și mai departe pe rând o să alegem. Ok. UEFA! Care ce? UEFA! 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 Hai, UEFA! Ha, ha, ha! Așa am știut că nu o să te lași. Deci, eu mă uit ce am, mă uit la tine și tu decizi. Schimbăm sau rămâne așa cum este? Uite-te la fața mea și cam să-ți dai seama dacă mi-a plăcut ingredientul sau nu. Schimbăm. Schimbăm? Schimbăm! Deschide cutie și vezi ce ai. Eu am un slime. Dar mie trebuie aceasta. Da, îți trebuie. Da, este detergent sau activator. Le punem toate aici. Și eu am un slime deja gata făcut. Cutiile le trimitem la tata și trecem la cea de-a doua rundă. Vin cutiile la noi. Așa. Tu te uiți. Eu mă întorc și apoi mă uit la tine la fața ta să văd ce fac eu. Schimb sau las așa cum este? Gata? Pot să mă uit la Sofia? Asta înseamnă că nu ți-a plăcut ingredientul. Dar nu ai voie să zici nu sau da. Nu ai voie. Dacă nu ți-a plăcut, atunci fie să fie acesta al tău. Deschide-l, rămâne așa cum este. Șmecheră, ți-a plăcut ingredientul. Deci pe Sofia mai mult n-am să cred. Sofia șmecherește, dar are voie. Așa sunt regulile acestui challenge. Eu am clay cu sau lipici cu sclipici și Sofia are plastilină clay, tot se numește. Da? Așa, da. Trecem la runda a treia. A treia, da, a treia. A doua? A treia. Cea de-a treia rundă, Sofia este foarte șmecheră, da. Cum eu mă uit și... Gata? Lăsăm așa. Bine că lăsăm așa, ura! Și eu ura, deoarece este activator. Super! La mine sclipici cu lipici. Lipici cu sclipici. Și tu, deci ambele am rămas satisfăcute de această rundă și trecem la cea de-a patra rundă. Da, patra, da? Da. Sofia se uită în cutia ei, în boxul ei. Hai. Gata? Da. Schimbăm. Este foarte tristă Sofia
Să nu fii tristă, noi ne schimbăm, bine? Acum... Oh, este la fel, dar nu este interesant. Tata, de data aceasta, de data aceasta tata a șmecherit, da? El a pus ingrediente la fel, avem lipici ambele, mai mult așa să nu faci. Nu mai trebuie. Așa, și acum trecem la a 5-a rundă. Da, 5? Da, 5. Sperăm că de data aceasta ingredientele sunt diferite și tata nu a șmecherit. Acum cine? Eu mă uit. Da, bine. Gata. Uite-te la mine și decide. Am uitat. Schimbăm. Schimbăm? Da. Precis schimbăm? Da, Păi te lăsăm așa. Schimbăm. Și la mine este destul de bine. Ai un slime galben. Nu ai vrut slime? Ai vrut sclipici? Nu am vrut sclipici. Nu ai vrut sclipici? Ai vrut sclipici. Bine. Nu importă, deja am ales. Trecem la runda 6-a. Nu uitați să vă abonați la canalul Slime Time. Linkul îl găsiți în descriere și noi continuăm. Continuăm, Sofia se uită și eu aștept. Gata? Gata. Sofia, mereu cu aceeași față. Bine, eu lăsăm așa, fie așa. Hai, lăsăm. Da. Mulțumesc pentru sclipici. Și eu am biluțe colorate galbene, deci... Mulțumesc pentru sclipici. Și eu mulțumesc pentru biluțe. Trecem la runda a câta? A câta? 3, 3, 3, 7. A 7-a. Așa. Continuăm și de data aceasta cine? Sofia, acum eu mă uit. Gata. Ce faci? Schimbăm. Schimbăm. Hai, pune-te ce ai tu. Și dacă? Și dacă pompoane are Sofia, Tot frumos. tot foarte frumos. Hai să arătăm pompoanele tale. Eu am niște emoji și Sofia are niște pompoane. Bomboane, bomboane. Continuăm. Cum e rândul Sofiei. Sofia, tu te uiți. Gata? Nu, eu trebuie să văd fața. Tu ți-ai ascuns. Ești foarte fericită. Eu te văd deja. Și ce să fac? Să schimb? Să schimb. Schimbăm. Ura! Ce ai de acolo? Sofia are niște bureți. Iată așa, bureți moi. Ura! Ura! Și eu am clay. Depinde Plastelina. încă unul dacă a Da, fost, tu- că tine asta. Nu trebuie. Dacă a fost. Eu am zis că tu deja schimbi aici, ce mă faci schimbări. Eu am albastru. Și mergem câte încă 2 runde, da? Da. De data aceasta mă uit eu. Gata. Schimbăm. Schimbăm. Tu ai lipit. Eu am zis că invers. Dacă o să râd, o să vrei să lăsăm așa cum este. Și eu am niște mărgele. Bine, și trecem la ultima rundă. Hai să fie, tu te uiți. Gata? Da. Nu, trebuie să văd faza, tu acoperi și ești foarte...
tristă, da? Eu chiar nu înțeleg ce să fac, să schimb sau să o las. Stai să te văd. Nu pune așa mânuța, eu să te văd. Hai să schimbăm. E, da, am spus. Și dacă? Și dacă își ai niște beluțe negre. Și frumoase. Frumoase, dar și eu am un culipici. Și acum trecem să amestecăm Doi slime-ul lipici. nostru. Da. Noi începem să amestecăm slime-ul. Voi, după ingredientele pe care noi le avem pe masă, ne scrieți la cine, cum credeți, o să fie mai reușit și mai frumos slime-ul. Prima începe Sofia. Hai, tu, Ana, la tine. Este foarte greu să deschid. Hai, mama, să le deschidă. Ajută-le eu. Eu le deschid și le torn la mine. Nu, la mine. Așa. Sofia adaugă primul ingredient. Wow! Lipici. Clipici cu lipici. Nu, acesta este doar sclipici. Da. Acum adaug eu fie acesta. Așa. Da. Acum Sofia. Vreau slime. Spune. Ce vrei? Cum vrei? Super. Acum e rândul meu. Eu o să adaug acest lipici. Eu tot am vrut. Așa, priviți, eu o să desenez. Desenez seminerul. Așa, de jos. Ce de greu. Oho. Se întinde, da? Se întinde. Hai, punem. Wow. Așa, acum e rândul Verde meu. și verde. Da, verde, galben la tine. Acum eu verde. o să adaug aceste biluțe. A, de la mine mai mult este albastru și la tine mai mult verde o să fie. Acum e rândul Sofiei. Cum albastru? Privește, eu mai am și un slime albastru. Da, albastru. Hai tu. Acest lipici. Lipici cu lipici. Cu bâlbâici. O inimă. Hai. Să te ajut? Nu. Acum ajută-mă. Greu puțin. Oi. Gata? Da. Așa, trecem mai departe. Acum e rândul meu, da. Eu o să adaug un lipici de acesta transparent. Eu tot am vrut lipici. Așa. Wow. Super. Gata, acum e rândul Sofiei. Activator. Da. Da. Cum mama. Acum eu să pun aceste mărgele. Frumoase. Așa, acum Sofia. Hai, eu să te ajut să-l deschid și tu să-l torni. Ține. Gata. Gata. Acum eu. Acum aleg eu și eu o să pun acest slime albastru. Are și el sclipici în el. Și la mine tot are. Acum e rândul Sofiei. Toate, spune. Da, sigur.
Așa. Acum eu să adaug acest clipici. Sclepici cu lipici. Așa. Wow, Wow. Cum Sofia? reușește. Toate. Toate, Sofia. Toate. Nu sunt așa de multe. Eu să adaug aici lipiciul. Iar. Mhm. Și apoi eu. La mine încă două. Oare ce se va primi? Mhm. Gata. Acum Sofia. Să te ajut? Și ultima. Ține. Da. Gata? Da. Cum? Așa, cum e rândul meu, eu pun aceste emoji. Emoji. Toate. Mhm. Și Sofia adaugă ultimul ingredient al tău. Despre nu toate. Dar de ce? Nu vrei toate? Mie nu-mi place. Puțin, dar adaugă. Așa, gata. Gata? Și încă eu unul. pun... Patru. Încă doi. Și eu adaug activatorul. Și noi începem să amestecăm, să vedem ce se va primi. Amestecăm? Da. Este ceva interesant. La mine tot. Acum noi cu Sofia o să vă demonstrăm slime-urile pe care noi le-am obținut. Sunt destul de reușite, foarte elastice. Așa. Acesta este al meu, eu l-am întins așa să se vadă. Este foarte elastic și foarte super. Iată, și al Sofiei. Verde. Da. Da. Și voi acum ne scrieți în comentarii verde sau albastru și noi să știm la care slime vă referiți voi. Am reușit. Auziți? Da. Fug mărgelile. Să încercăm să La facem. mine tot auzi. Asta este super. Un balon cred că nu o să se primească. Cum să se primească? Super. Sunt mari. Dacă sunt. Mie îmi plac ambele. Mie tot. Ups. Nu tot cade. Și nu pe jos nu cade. Ups. Gata. Atât. Atât. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați un mare, mare like pentru Sofia. Vă abonați la canalul Super Show și la canalul Slime Time. Linkul îl găsiți în descriere. Vă iubim și vă zicem la toți Pa, pa! Pa, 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 pa! pa, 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 pa! Vă iubim!